Bine v-am regăsit la emisiunea Muncesc, dar nu oricum. Continuăm și azi această serie, vorbim despre valori ale dezvoltării economice. Sunt Valentin Giurici, împreună cu noi în această zi este domnul Sebastian Văduva, conferențiar universitar, doctor în economie și politologie, directorul Facultății de Management și Informatică Griffiths din cadrul Universității Emanuel din Oradea, antreprenor în serie de asemenea. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Am început să vorbim data trecută despre lecții ale istoriei, valori care au făcut ca anumite economii, anumite părți ale lumii să se dezvolte și prima din ele a fost competiția. Am făcut o scurtă incursiune în istorie, am vorbit despre China și Europa și dorim astăzi să discutăm, să continuăm, să vorbim mai practic, mai aplicativ pentru noi, dar înainte de a merge sau înainte de a veni acasă, haideți să ne amintim în câteva idei lucrurile esențiale care le-am discutat data trecută. Da, deci cred că e important sub titlul de recapitulare să ne aducem aminte faptul că Europa în secolul 15 era mult în urma Chinei, mult în urma Orientului Mijlociu și că de fapt toată lumea era subdezvoltată. Deci de ani, de zile, lumea se dezvoltase pe o piramidă în care aveai 10% de cei super bogați și restul erau la o sărăcie lucie. Speranța de viață era îngrozitoare, condițiile și așa mai departe. Deci exista o subdezvoltare general valabilă în toată lumea. Ei, undeva în secolul 16, Europa a experimentat, pe de o parte, reforma protestantă, pe cealaltă parte s-a bucurat de faptul că erau mai multe state care erau în concurență una cu cealaltă, mai multe orașe și această concurență, chiar dacă pe termen scurt era dureroasă sau este dureroasă, a generat niște lucruri foarte benefice pe termen lung. În special în ceea ce a însemnat dominarea lumii. Și iarăși discutăm despre cartea lui Neil Ferguson despre civilizație și el fiind un mare fan al Chinei vorbește despre ce se întâmplase în China, care a avut oportunitatea să domine lumea, care a avut instrumentele necesare, a avut ideologia chiar necesară pentru a domina lumea, avea superioritate în multe alte domenii, așa după cum Marco Polo a subliniat în vizitele lui în Orientul Îndepărtat. Dar cu toate acestea, China a hotărât să fie tot suficientă, a hotărât să se uite la sine și să nu-i pese de ce se întâmplă în lumea din prejur, chiar din contră să o desconsidere, să spună n-avem nimic de învățat de la ei, nu putem să, ei nu pot contribui cu nimic la situația noastră, ca urmare nu vom interacționa cu europeni, cu africani, cu toți ceilalți, ci ne vom concentra doar la realitățile noastre. Da, mi-amintesc că data trecută am vorbit despre această atotsuficiență a Chinei, despre acest orgoliu al Chinei, da. Și chiar am învățat că nici pe plan personal nu ne ajută acest orgoliu. Da. Vorbeam și de America, ea este în acest risc în momentul de față de a se considera atotsuficientă. Și apoi am vorbit despre Europa și despre această concurență, această dorință de dezvoltare, de învățare, da. Căutarea de autodepășire, am putea spune. Da. Cum a afectat această competiție Europa de astăzi? Încercăm în acest episod să venim mai acasă. Mai acasă. Din păcate, Europa astăzi nu este foarte competitivă și ce se întâmplă este că principiile europene parcă s-au transferat în Asia și unde vezi adevărata... Vreau să ne referim la acest segment din secolul al XVI-lea până astăzi. Corect. Cum s-a dezvoltat. Da, bun. Deci în perioada respectivă s-a introdus această idee a concurenței și concurența are la rădăcină ideea aceasta de questioning authority. Acum vreau să fiu foarte atent când spun vorba aceea pentru că unii oameni o interpretează ca și o răzvrătire. Răzvrătirea nu este biblică, răzvrătirea nu este sănătoasă. În egală măsură sau în egal de nesănătos este o obediență orbească. O idee în care ascult și mă supun indiferent de ce se întâmplă, indiferent de ce condiții am. Ambele extreme sunt periculoase și Europa prin reforma protestantă, prin realitatea care o aveau, această relație care exista între regi și în diferiți boieri care erau diferiți feuți, era această concurență în care era perfect acceptabil ca cineva să se uite la altcineva să spună nu voi asculta de tine, nu voi face ceea ce îmi spui tu,
nu voi fi acel obedient iobag, cum era acceptat în China și cum era cultura chineză, care este bazată pe ascultare orbească absolută și așa mai departe. Ei, având chiar și astăzi, cu toate că și aici e partea interesantă, că vreau să ajung la ea odată, este faptul că China a adoptat astăzi, cel puțin începând cu 1990, challenging of authority, o autoritate pe care China rămâne o țară autoritară, dar în egală măsură este acceptabil ca anumiți antreprenori, ca anumiți dizidenți, ca anumiți oameni să pună presiune pe sistem, să critique sistemul. Și este partea asta care nouă nu ne-o place, partea de critică, dar care dă naștere la niște lucruri sănătoase. Și cel mai bun exemplu este ce s-a întâmplat în Europa începând cu secolele 17, 18, 19. Deci imediat după ce am avut reforma protestantă din secolul 16 și am avut această mare era a descoperirilor, pe de o parte, Europa s-a dezvoltat într-un mod, spun eu, neîngăduit, într-un mod chiar brutal, și anume oamenii din spațiul european s-au dus să îi subjuge pe cei din afară. Și cei care au condus acest drive au fost în special spaniolii și portughezii. Spaniolii și portughezii sunt cei care au inițiat modelul acesta economic de a adopta sclavii, a-i duce să lucreze pe diferitele plantații, a masacra civilizații întregi în America Latină sau în America de Nord. Deci au avut această ideologie a cuceririi, au avut această idee a conquistadorului. Aici vorbim deja de o concurență nesănătoase. Corect. Și aspecte negative ale concurenței. Exact. Deci vorbim de niște oameni care în primul și primul erau mânați de dragostea de aur. Exact după cum spune Scriptura, iubirea de bani este rădăcina tuturor relor. Și paradoxal, exact această dragoste de aur a spaniolilor. Deci țineți minte, spaniolii au lansat era descoperirilor. 1492 Cristofor Columbus a descoperit America și pentru 100-120 de ani spaniolii au dominat Europa și au dominat lumea. Și drive-ul lor numărul unu a fost iubirea de aur. A fost ideea aceasta în care s-au dus, s-au cucerit Imperiul Aztec. Cred că vorbim un pic de o competiție pervertită. Exact, afectată asta este de păcat. Da. Deci discutăm despre un lucru pe care ne-a dat Dumnezeu, acest drive, această dorință de a ne îmbunătăți, dar care a fost pusă în slujba unei lăcomii personale. Probabil de aceea concurența are acest aspect, această conotație negativă. Corect, da. Și din păcate sunt foarte mulți oameni care o practică într-un mod negativ și astăzi și care își vând sufletul pentru aur, pentru bunăstare, pentru lucruri de genul acesta. Și vedem Imperiul Spaniol. Deci începând cu 1492, Spania a preluat puterea și America de Sud și multe alte părți, inclusiv astăzi vorbesc limba spaniolă pentru că au fost dominate de Spania, a fost această iubire a aurului și nu și-au dat seama că prin faptul că au adus prea mult aur înapoi în Europa, aurul s-a devalorificat. Și de fapt a fost motivul pentru care Imperiul Spaniol a apus undeva la sfârșitul secolului 16, începutul secolului 17, 1588 a fost momentul în care Anglia a preluat puterea prin acea bătălie incredibilă pe mare, dar de fapt Imperiul Spaniol slăbise de multă vreme pentru că nu înțelegea puterea financiară. Deci ei se uitau doar la aur ca și o valoare absolută și era o obsesie. Am văzut cu toți în filme și în diferite reportaje această obsesie a conquistadorului spaniol să aibă cât mai mult aur, nedându-și seama că aurul respectiv în cantități prea mari în Europa nu mai avea valoare. Și exact asta s-a întâmplat. Ciudat, cred că aici am putea face o paranteză. Exact, și noi cred că alergăm sau ne dorim mai mulți bani, mai multe averi și s-ar putea să nu ne ajute. Da, paralela pe care o fac mai ales în România este dragostea în România de spațiu. Deci în România foarte mulți oameni își văd valoarea în metri pătrați. Și pentru că am fost destul de intim implicat cu mai mulți oameni în perioada din 2008 când a fost criza
financiară implicit, criza de imobiliare, am văzut mulți oameni care aveau spații în care metru pătrat valora 70-100 de euro, care peste noapte, exact același spațiu, în exact aceeași locație, valora 25 de euro metru pătrat. Și dintr-o dată toată valoarea lor sau ceea ce credeau ei că este mare bunăstare s-a înjumătățit sau a fost chiar mai rău. Și asta ne spune și Scriptura. Nu vă puneți nădejdea niște bogății trecătoare, bogății care astăzi sunt, mâine pleacă, se pierd, ci puneți-vă nădejdea în niște bogății eterne, lucrurile care sunt comorile în cer. Bogățiile pe care le avem aici, aurul lumii acestea, trebuie întrebuințat pentru împărăție. Faceți-vă prieteni cu bogățiile nedrepte care le aveți aici, pentru că atunci când veți ajunge în cerul, spune Mântuitorul, să vă accepte în corturile lor, adică să fiți cu adevărat îmbogățiți în cer, acolo unde bogăția și comoara nu poate fi furată de nimeni. Deci aici este învățătura scripturală. Nu să renunțăm la toate bogățiile și să avem așa o atitudine de pusnici, că noi nu punem mâna pe aur, că aurul e murdar. Nu, aurul este un instrument. Banii sunt instrument pe care îl folosim pentru a deservi împărăția. Și atunci pentru ce competiție? Pentru ce competiția? Competiția este să ne facă mai buni. Și aici iarăși am să intru într-un domeniu controversat, pentru că și dumneavoastră și eu lucrăm în ONG-uri creștine. Și de multe ori mă uit la ONG-urile creștine și mă uit la activitățile noastre de pocăiți și trebuie să spun și eu ca și Mântuitorul, fiii veacului acesteia sunt mai înțelepți decât fiii luminii. Adică sunt mai dibaci, sunt mai motivați. Și de multe ori mă întreb oare, nu cumva pentru că nu avem concurență? Nu cumva pentru că nu ne suflă nimeni în ceafă? Nu cumva pentru că spunem, păi suntem cu toți într-un spațiu bisericesc, într-o școală creștină, într-un radio creștin? Nu trebuie să ne stresăm noi foarte mult de calitate. Și aici văd în contextul unor oameni atotsuficienți că nu sunt stresați de calitate. Și din păcate, și aici nu vreau să fiu critic asupra nimănui, dar am ajuns la a spune că ceva care e făcut în numele Domnului este de proastă calitate, este fără pregătire, dăm ceva în numele Domnului înseamnă că nouă nu ne mai trebuie, că nu-i mai bun de nimica, că decât să-l arunc, dau haina în numele Domnului. Și am ajuns la punctul în care nu înțelegem învățătura Vechiului Testament care spunea, în momentul când vii la Dumnezeu cu o jertfă, nu cumva să vii cu o jertfă cu un cusur, nu cumva să vii la Dumnezeu cu rămășițe, ci să vii cu întâiile tale roade. Și este această concepție de excelență. Și da, într-adevăr, excelența ar trebui să vină dintr-o motivație intrinsecă. De prea multe ori nu vine în absența concurenței. Și asta e paradoxul și vă mărturisesc că e unul dintre lucrurile cu care mă frământ. Mă uit la corporații, mă uit la oameni care îmbrățișează concurența și oamenii se mănâncă unul pe celălalt și performanța lor, excelența lor este incredibilă. Și în contrast cu ei mă uit la organizații care îl slujesc pe Dumnezeu, care fac niște lucruri nobile, care fac niște lucruri extraordinare și performanța lor lasă de dorit. Mă uit la oameni care nu sunt motivați să învețe, să studieze, să facă eforturi, să muncească din răsputeri. Mă uit la oameni care au angajat creștini. Și angajatul creștin vine întârziat la locul de muncă, spune, asta e frate din biserică, cântăm în același cor împreună, nu trebuie să mă stresez eu, că doar e de-al nostru. Și de multe ori acest de-al nostru este o scuză spre incompetență, este o scuză spre neperformanță, spre mediocritate. Și din nou mă uit cu admirație la oamenii care îmbrățișează concurența și chiar concurența de junglă și produc calitate. Asta înseamnă că ar trebui să adoptăm această concurență de junglă? Nu. Sau care sunt limitele concurenței? Nu, în niciun caz. În niciun caz n-ar trebui să adoptăm concurența de junglă. Chiar din contră, noi ar trebui să ne readucem aminte de ceea ce ne motivează pe noi. Și părerea mea, ca și copii de Dumnezeu, ca și creștini, ar trebui să privim și să învățăm de la oamenii din jurul nostru. Primul lucru pe care l-aș face și îl recomand de obicei este să avem o comparație sănătoasă. Să ne uităm la ceea ce fac alții și să comparăm cinstit.
Să ne uităm să spunem, domnule, dacă ei au performanța respectivă, ar trebui și noi să adoptăm performanța respectivă. Numărul 2, să ne comparăm noi cu noi înșine. Și iarăși mă întorc la lucrul acesta. Când Domnul Iisus Hristos vine la acei robi și le dă la unul 5 talanți, la altul 2, la altul 1, cred că Domnul Iisus le-a dat talanții respectiv în funcție de potențialul pe care l-au avut. Și Dumnezeu a știut că au potențialul să se dezvolte, să crească, să se depășească pe ei înșiși. Și cred că aici este o lecție pentru fiecare dintre noi. Spunea cineva odată, înzestrările sau talanții care ne-i dă Dumnezeu sunt cadoul lui pentru noi. Ce facem noi cu ei sunt cadoul nostru înapoi lui Dumnezeu. Și de multe ori cred că ar trebui să ne punem această întrebare. Dacă sunt credincios cu acei talanți pe care i-am primit din partea lui Dumnezeu și dacă i-am fructificat, dacă i-am maximizat așa cum trebuie, și mă uit cu admirație, și aici pun ghilimele de rigoare, mă uit cu admirație la performanța pe care au atins-o anumiți oameni necreștini, care nu sunt motivați de dragostea lui Hristos, care nu sunt motivați de dragostea semenilor lor, sunt motivați de o lăcomie, și trebuie să spun că au performanță mai mare câteodată decât avem noi. Noi ar trebui, și Domnul Iisus a spus, dacă neprihănirea voastră nu întrece neprihănirea vamilor și a fariseilor, nu veți ajunge în împărăție. Noi ar trebui să avem și concurența, care este un fenomen natural, și ar trebui să avem și dragostea de Hristos, să fim mai mult decât ei, să fim cap și nu coadă. Aș dori să ne întoarcem un pic la lecțiile istoriei și la felul în care istoria a scris Europa, a scris prezentul Europei. Ferguson spune și pornește de la această întrebare, ce a făcut ca vestul să se ridice și să domine restul lumii? De ce vorbim de o dominație a vestului? Așa s-a și întâmplat. Deci, uitându-ne începând cu secolul XVI, Occidentul și-a impus ideologia și chiar mai mult de atâta limba și așa mai departe. Și vedem mai întâi Imperiul Spaniol, care dintr-o țară mititică spaniolă a ajuns să cuprindă toată lumea și după aceea, bineînțeles, Imperiul Britanic, care timp de 200 plus de ani vorba era că soarele nu apune niciodată pe Imperiul Britanic. Și a fost vorba de această dominație, chiar această subjugare a Occidentului față de restul lumii. Și vorbim despre epoca colonialistă, epoca în care Marea Britanie, Olanda, Franța, Spania, Italia, Germania, cam toate puterile europene au subjugat și au exploatat resursele naturale ale restului lumii. Și asta este partea pe care astăzi, în secolul 21, se reproșează Europei. Și este una dintre motivele pentru care Europa are mari îndoieli vis-a-vis de moștenirea sa creștină. Și unul dintre motivele pentru care astăzi, în special în rândul intelectualilor europeni, există un declin. Este exact din motivația aceasta. Ne uităm în urmă și ne este foarte rușine de ceea ce am făcut în timpul cruciadelor. În numele creștinismului ne-am dus și am cotropit și am cucerit. Ne este rușine de lucrurile pe care le-am făcut față de africani, față de asiatici, felul în care am cotropit. Și din nou au fost niște lucruri îngrozitoare, niște lucruri necreștine. În egală măsură, să nu uităm că pe lângă acei oameni care s-au dus să cotropească India, China și oameni departe, au fost și misionari. Și dacă creștinismul a ajuns în China, a ajuns datorită lui Hudson Taylor, datorită lui William Carey în India, datorită lui David Livingstone care a ajuns în Africa. Și astăzi, dacă ne uităm, continentul cel mai creștin este Africa. Rata de creștere a creștinismului cel mai mare este în China, nu mai este în Europa. Și asta este probabil una dintre lucrurile pe care și Ferguson și noi ne uităm cu stupoare, cum Europa, continentul unde am avut trezirea spirituală, unde am avut leagănul creștinismului, ca să spun așa, a ajuns un continent post-creștin și aceste foste colonii sunt niște țări care astăzi au adoptat creștinismul, etica creștină din anumite puncte de vedere, chiar dacă nu neapărat creștinismul ca și etichetă religioasă, și avem de a face cu o creștere incredibilă. Unul dintre lucrurile
cu care Ferguson concluzionează cartea sa, este că de fapt China a devenit mai creștină decât Europa. Și nu atât de mult cu eticheta că este o țară creștină, că l-are pe papă sau că merg la biserică, dar în etica, în munca de zi cu zi a chinezilor, seamănă mai mult cu Europa secolului XVI decât seamănă Europa cu Europa secolului XVI. Un lucru care ar trebui să ne pună pe gânduri, da, și asupra căruia vom reveni. Da, da. Mai putem vorbi și astăzi de o dominație a vestului? Eu cred că da. Nu în egală măsură cum a fost în urmă cu... Pentru că vedem o dezvoltare și în Orient, da, vorbim de universități în, da, toată lumea. Deci când vorbim despre o dominație, sunt trei tipuri de putere. Deci este puterea economică, este puterea militară și este puterea culturală. Și cel mai bun exemplu sunt Statele Unite ale Americii, care le au pe toate trei. Și paradoxal, Statele Unite ale Americii chiar este pe primul loc în ceea ce înseamnă influența. Acum, contraargumentul este că în mare măsură cultura americană este o cultură europeană și că de fapt, după cum în vechime aveam o Romă care avea de fapt cultură greacă, astăzi avem un Washington care este influențat de Bruxelles ca ideologie și așa mai departe și că Anglia rămâne muza Statelor Unite ca ideologie și așa mai departe și sunt foarte multe argumente în direcția aceasta. Și da, în continuare Occidentul domină restul lumii prin multinaționale, prin descoperirile științifice și așa mai departe. Schimbarea extraordinară a început undeva cu anul 1990 și iarăși un an de referință este 1989-1990, în momentul când China a început o ascensiune incredibilă. În momentul când China a intrat în rândul țărilor dezvoltate și într-un timp record. Deci Europa sau Europei i-a trebuit câteva sute de ani să se dezvolte, să ajungă de la o țară subdezvoltată cu marea majoritate a oamenilor care trăiau în sărăcie luce într-o țară cu o clasă de mijloc. Ei, China a făcut în 30 de ani ceea ce i-a trebuit Europei vreo 200 de ani. 1600 până prin 1800 și nici atunci încă Europa nu era bine dezvoltată. Ei, China a făcut lucrul acesta 1990, probabil 2008. Asta este anul de referință pentru China. Deci domină Occidentul în continuare, dar nu mai este singur. Și asta cred că este lecția. Deci nu mai este vorba de o supremație indiscutabilă a Americii, Angliei, ci vorbim despre o concurență, un multipolarism al lumii, în care contează și Japonia, în care contează și India, Africa începe să-și pună cuvântul și există o bătălie pentru influență din spatele tuturor. Vorbim despre valori, vorbim despre concurență în această emisiune, muncesc, dar nu oricum. Ce învățăm astăzi din această lecție a istoriei sau cum putem folosi astăzi lecția aceasta a istoriei? Da, sunt multe lecții pe care le putem învăța. Eu am un defect profesional fiind profesor și întotdeauna mă uit la studenți și spun ok, cum îi poate afecta studentului această lecție? Și cred că lecția este, unu, să fim deschiși la minte. Și aici vreau să subliniez foarte mult lucrul acesta, în special pentru aceia dintre prietenii noștri care ne urmăresc, care sunt creștini. A fi creștin nu înseamnă să fii închis la minte, nu înseamnă să fii îngust la minte și să nu citești nimic, să nu te documentezi, chiar din contră, a fi creștin înseamnă a fi deschis la minte și Scriptura ne spune cercetați toate lucrurile, dar păstrați ceea ce este bun. Și asta e a doua lecție, suntem deschiși la minte, dar nu înseamnă că nu avem filtru. Și filtrul nostru rămâne Sfânta Scriptură. Și da, citim, ascultăm, ne expunem la lucruri, în egală măsură le filtrăm pe toate prin Cuvântul lui Dumnezeu și Cuvântul lui Dumnezeu rămâne supremația numărul 1. Numărul 3, cred că e foarte important să facem o distinție între cultura creștină adevărată și cultura creștină istorică. Și aici trebuie să spun lucrul acesta pentru că aud prea mulți dintre colegii mei intelectuali
care își petrec tot timpul discutând despre defectele creștinismului, defectele istorice și parcă tot timpul își pun cenușă în cap și tot timpul vorbesc despre deficiențe, inclusiv deficiențele creștinismului modern. Pentru că astăzi biserica creștină, inclusiv biserica neoprotestantă, are foarte multe deficiențe și nu suntem orbi față de ele. Însă nu cred că este constructiv să ne petrecem tot timpul tot vorbind despre ele, tot dezgropându-le, tot arătându-le, pentru că ceea ce s-a întâmplat în Europa Occidentală și ceea ce văd că se întâmplă la noi în România este ne pierdem curajul, ne pierdem motivația, ne pierdem dragostea de Dumnezeu. Tot vorbim despre deficiențele bisericii, nu mai mergem la biserică. Tot vorbim despre deficiențele fraților, păi nu mai mă duc la nicio părtășie cu frații. Cuvântul Dumnezeu ne spune, chiar dacă sunt aceste deficiențe, să îi îmbrățișez și să devin un contribuabil, să le îmbunătățesc. Și ultimul lucru care cred că ar fi foarte important pe partea de concurență este să înțeleg acest spirit al competiției, un spirit care a dat naștere la îmbunătățire, a dat naștere la inovație. Probabil cu o altă ocazie o să intrăm în tema tehnologiei a secolului 21 și a transformărilor pe care le avem cu inteligența artificială, cu machine learning și toate lucrurile acestea și ne uităm la viitor și ne uităm la un viitor care s-ar putea să fie dominat de computere, care s-ar putea să fie dominat de tehnologie. Vorbim de spiritul competiției în România, o Românie post-comunistă. Post-comunistă, da. În care nu a existat competiție, dimpotrivă, da. A fost blamată competiția. Exact, exact. Cam greu pentru noi să învățăm această lecție. Știu, dar nu imposibil. Dar nu imposibil. Și cred că trebuie să ne adoptăm această atitudine a inovației. Să ne uităm la competiție și să spunem este aici, este o realitate, hai să nu-mi plâng de milă, hai să nu mă gândesc cum ar fi dacă n-ar exista și ni se face concurență de la multinaționalele străine, ni se face concurență de la toate celelalte chestii, este o realitate, o îmbrățișăm și în contextul ăsta întrebarea este eu ce pot inova, eu ce pot îmbunătăți, să nu-mi fie frică să încep o firmă, să nu-mi fie frică să aduc o îmbunătățire la un produs care deja există, să nu-mi fie frică să-mi asum risc, să împrumut niște bani, să investesc într-un nou startup, pentru că fără acest spirit al concurenței sănătoase, mi-e foarte greu să văd cum vom supraviețui în secolul 21 și cum o face față tuturor provocărilor care vor veni de la globalizare, de la tehnologizare și de toate celelalte lucruri. Suntem la emisiunea Muncesc, dar nu oricum și o întrebare de final. Cum afectează competiția munca noastră de fiecare zi? Adică mergem în fabrică sau mergem în firma în care lucrăm sau pe care o avem? Cum afectează competiția munca noastră? Competiția ar trebui să ne motiveze și cred că ne motivează pentru că ne suflă cineva în ceafă. Pe cealaltă parte ar trebui noi să... Cum ar trebui să o aplicăm în firmă la noi? Din nou, să o îmbrățișăm pe partea asta, să gândim ceva inovativ, cum putem să o aducem... Unii ar vrea să ucidă concurența. În niciun caz. De-aia fraza care o folosesc este îmbrățișează-o. Deci îmbrățișează concurența. Concurența este lăsată de Dumnezeu. Trăim într-o economie de piață și chiar dacă teoretic o economie lipsită de competiție sună bine, practic este îngrozitoare. Pentru că practic este o dictatură a mediocrității sau o dictatură a non-valorilor. Și din nou, cum se spunea pe vremuri, capitalismul este cea mai groasnică formă economică cu excepția tuturor celorlalte. Deci nu e o formă perfectă, nu avem o situație perfectă, dar alternativa este mult mai groasnică. De aceea, ceea ce recomand oamenilor este îmbrățișați-o, acceptați-o și intrați în această competiție globală cu ochii deschiși, înțelegând că avem o contribuție. Acum ne-a lăsat Dumnezeu să trăim, să activăm. Ca urmare, hai să mergem mai departe și să facem cât putem mai bine în contextul în care suntem. Mulțumim, am ajuns la finalul emisiunii noastre Muncesc, dar nu oricum, din această zi. Invitatul nostru a fost domnul Sebastian Văduva, conferențiar universitar, doctor în economie și politologie.
directorul Facultății de Management și Informatică Griffiths din cadrul Universității Emanuel din Oradea și de asemenea antreprenor în serie. Am vorbit astăzi despre o valoare care a dus la creștere economică în vest, care a făcut diferența între vest și restul lumii. Am vorbit despre concurență, despre competiție și, ca să folosesc cuvintele, expresiile invitatului nostru, îmbrățișează concurența. Oare să fie aceasta ceea ce voia să spună Domnul Iisus Hristos sau un alt fel de a interpreta ceea ce spunea Domnul Iisus Hristos, iubește-ți vrăjmașul?